Biserica Evanghelică fortificată din Biertan. Suntem în comuna Biertan, care păstrează moștenirea unei lumi medievale strălucitoare datorată sașilor. Spre sud, vedem ansamblu istoric ecleziastic fortificat de pe colina din mijlocul comunei. Central este Biserica Evanghelică înconjurată de 3 ziduri de incintă fortificate cu turnuri și bastioane. Un reper important este turnul cu ceas. Intrăm în cetate pe lângă fostul turn al paznicului, care acum găzduiește casa de bilete și un mic magazin. Străbatem incinta 2 urcând o scară de lemn acoperită, lungă de 100 de metri și datând din 1785. La capătul scării suntem deja în incinta 1. La stânga sunt turnul Cloponiță din lemn, turnul Mausoleu, în față este biserica, iar la dreapta turnul cu ceas care bate sfertul de oră. Turnul cu ceas și Mausoleu aparțin centurii 1 de fortificații construit în secolul XIV. Ne îndreptăm spre intrarea nordică a bisericii, construită în stil gotic târziu între anii 1490 și 1520, pe locul unei mai vechi biserici din secolul XII. Este o biserică tip hală, naosul fiind compartimentat în 3 nave prin 2 șiruri de coloane. Pe stâlpul sud-estic al naosului vedem amvonul orientat spre nava centrală, în prelungirea căruia este corul și altarul. Un arc de triumf separă nava de cor, tavanele lor fiind decorate cu rețea de nervuri. Din centrul naosului revedem nava nordică, iar apoi spre vest intrarea principală în biserică. În balconul de deasupra intrării este o frumoasă orgă datând din 1869 și având 1290 de tuburi. Amvonul din piatră datează din anul 1523 și este decorat cu scene în relief. Suntem în corul bisericii și vedem cristelnița în față, altarul în spate și ușa sacristiei la stânga. Balcoanele naosului sunt ornamentate cu covoare din Asia Mică, dar mai ales cu steagurile breslelor, amintind de perioada glorioasă a secolului XVI, când la Biertan activau 19 bresle, care cuprindeau 25 de meserii, făcând concurență breslelor din Mediaș. Vedem primul din cele 3 lucruri mai speciale ale bisericii, și anume altarul, cel mai mare de acest gen din Transilvania. Altarul a fost realizat în perioada catolică 1483-1513 și conține 28 de panouri pictate, central fiind reprezentați Iisus răstignit, Fecioara Marie, Apostolul Ioan și Maria Magdalena care îmbrățișează crucea. Printr-un portal de factură renașentistă și o ușă de stejar decorată datând din 1515, intrăm în sacristia folosită pentru depozitarea lucrurilor de valoare ale comunității. Aici vedem al doilea lucru de senzație și este vorba de încuietoarea specială, datând probabil tot din 1515, dar încă funcțională. O singură cheie activează 4 mecanisme și o manivelă care acționează 15 zăvoare în jurul ușii. Acest dispozitiv complex a fost premiat în anul 1900 la Expoziția Internațională de la Paris. La ieșirea din biserică revedem turnul Mausoleu, turnul Cloponiță din lemn și turnul cu ceas. Vom face turul exterior al bisericii, practic turul incintei interioare. Revedem turnul cu ceas care bate sfertul de oră și ora fixă. În față vedem incinta 2. Lângă noi este turnul vechii primării care făcea legătura între incintele 1 și 2. La stânga este intrarea vestică principală a bisericii. La dreapta vedem turnul Slăninii, aparținând centurii 2 de fortificații. După ce am trecut de colțul sud-vestic al bisericii, zărim turnul catolicilor. Are acest nume deoarece a adăpostit capela rezervată catolicilor, care la mijlocul secolului XVI nu au îmbrățișat reforma religioasă, respectiv luteranismul în cazul sașilor. Astfel se explică prezența picturilor murale, ele lipsind în biserica mare. După turnul catolicilor vedem în față bastionul de est, iar în stânga ușa sudică a bisericii. Revedem în sens invers turnul catolicilor, după care trecem la al 3-lea lucru de senzație. Este vorba de bastionul de est, cunoscut mai bine sub numele de carceră sau închisoarea matrimonială. Conform legendei, soții care se certau și doreau să divorțeze erau închiși aici 2 săptămâni, având la dispoziție un pat, un scaun, o masă, o singură cană, o lingură, o furculiță și niciun cuțit. În 300 de ani, doar un singur cuplu ar mai fi vrut să se despartă după asemenea experiment.
Biertan văzut spre est, închisoarea matrimonială lângă noi și turnul catolicilor în spate. În dreapta, absida corului bisericii, după care vedem turnul mausoleu având deasupra globul în loc de cruce, iar în spate turnul clopotniță din lemn. Se numește mausoleu deoarece aici au fost strămutate în anul 1913 rămășițele pământești ale foștilor episcopi și preoți. Lespezile vechi au fost sculptate în secolul XVI de Nicolaus Elias, membru al Breslei Zidarilor din Sibiu. Unele pietre îi reprezintă pe defuncți în chip de gisant, poziție culcată pe spate, fiind ornamentate în stil renascentist baroc. Lângă turnul mausoleu se află clopotnița din lemn, după care revedem capătul scărilor prin care am urcat. Urmează turnul cu ceas, prevăzut cu drum de poartă, prin care trecem în incinta 2. Revedem zidul incintei 2 și apoi baza turnului primăriei vechi, văzut anterior de sus. Zvină, zidul dublu aparține tot centurii 2, coboară spre turnul Slăninii, după care se deschide în incinta 3, apărată de alte două turnuri.